venit sau a venit pe cap meu dacă ai să-ți ia fi mai bine, dar nu e important. Uitați, ghițiți ce s-a întâmplat, ia. Termin! Nu, e vii când am eu întâi. Am venit, ghicit, până acum zi. Ghicit ce s-a întâmplat. Ghicit am eu aici. Hehe. Dacă nu se desponează un caschete. Cum a apărut? Mare miadă. Uitați, ziceam și eu, hai să văd mapa asta. Imediat i-am dat să iau mate. Păi e cu o mapă veche de-a mea. Să vezi cam asta, că ziceam să spăiesc, că mai de mult n-am făcut-o. Uitam să se aud un sunet de fuite. De unde naiba păreau, că nu păreau, ok? Serios, senin, se vedea, uite acolo. Și... ce? Mapa asta e părea stămată sau ceva? Da. Și ghiciți ce? Uite așa, se face un fuidei, apare în fața mea, pariu ca schelete, cu schelet pe ea. Dar că, din păcate, scheleții s-au bătut câțiva între ei de păreau stresul, s-au cam murit ca schelete. Na, uite. Și s-a cam spănat. Bine, am eu zis să iese pe unul după ce unul era să-i omoare de păreau schelete ăla. Le puteam să am acum parterul. No, e bine acasă acum. Și azi vreau să vedem dacă să-mi iau ceva tudat. Dacă nu, măcar mi-ați văzut caiul schete și m-am gândit să fac și une. Voi poate să mai întâlnesc ceva tudat. Adică măzui n-am pus-o. Bine, am folosit creativul. Am folosit spectator. No, e un credit pe ea naibii. Și da, aici mai fac și eu ceva. Da, dacă auziți ceva, cădeate-mi o să joc cu voi, să cunosc cu voi nostru, și cu un prieten, și un coleg, că nu ajunge un voi și prieten, că trebuie și coleg, că mi-a sunat. Nu ca voi că n-ai chef să ne sune niciodată. Nu stau eu. Da, unde e? Da. Asta e azi, poate voi copiii când filme. Mă, dar tu acum apari când caiul schelete e închis. Poate tu ai făcut asta caiul. Aici e casa mea, n-ai acoperit. Aici e a mea, eu doi că am furat-o. Da, m-am bătut cu ei. Am să eu cu ei doi, ia să vedem. Și am zis 7 de mante, să... Eu mai îmi fac ai muie de pădere, că măcar atâta. Eu mi-am și ai muie de iron. Și scutul, direct am muie de pădere când coaio. Când s-a dat puteriu. Cum să ai. Sau nu știu ce. Am murit în câteva secunde după ce am auzit puteriu. Bine, eu nu mi-aș fi dat seama că Sky, dar dacă nu mi-am fi văzut de unul piciorul. Și ghițiți ce s-a întâmplat. Uitați, vedeam, nu era aici în pâine, da? Eu pe afară căutam pe unde i-am scăpat și când intrai în pâine, că am făcut eu de mâini găsesc aici. Da, am făcut sticlă să pui mie aia. Aici. Și mai am undeva o sticlă. Pe care tot cred că am pierdut-o pe undeva. I-am atât de multă carne. Eu nu văd că nu mai înțeleg ce cu lumea asta. Și uitați ce am găsit aici. Asta de ce sunt aici? Uite, aici am făcut de sare mai de mult. Când eram pe acest sat. Se de partea opusă satului. Să-mi dau eu când peregea mii de metri
unde e satul. Îmi dau seama. După singura mare unde nu cred că am fost pe spetex subiac. Nu. În episodul de astăzi să mergem. Vreau să mergem. Ce să udem. Da, în ultimul timp nu până am mai postat cu acel joc care va apărea cu foarte mult primul episod, care are 146 de vizionări. Da? Mult mai că am avut, vă mulțumesc pentru acel episod, să ați vrea să credeți numărul ăla, nu numai acei oameni să fi văzut. Nu fi că frate mi-o pe scări. Sau de ea, de ce ai? Sunea video, ia să mă... Bună ziua! Vând... Stați. Nu te mai poate face porcule. Bun, aici ciocolată și după ce am mâncat puțină ciocolată, vă zic ce mai vând. Da, dă-mi guria dacă s-o diet aici. Dă-te drept. L-am uitat Maia! Bine că am uitat poze ca până acasă. Sat! Bă, sat! Bă, măzui, ați văzut că... Există un mod de... Imposibil. Ce e imposibil? Na, am găsit satul ăla. Dacă eu stau. Știu cum să verificăm, niciodată sunt eu acasă ceva. Nici acasă cu test. Ha, mă, sigur este mâncare acasă cu test. Nu-mi basevă. Nu să nu știu tot ce pe aici. Mă, scria video. Va să închide aici. Dacă vă închid aici. Claudia, ești tu cu mama. Nu tu. Da. Ia, iese pe ăsta. Mă, tu i-ai lăsat pe el să iei acolo? Las că te închizi și pe tine, de ce nu? Și ne-am zis să nu te închizi și pe tine. Eu. Să ia greu, pai mă. Dar în afară de ciocolată, mai vând, vă zic pe litere, ce mai vând eu. C, A, I, U, C, Încă o dată vă zic. Da, ați înțeles cuvântul? De cauciuc. Să mă băiască. Dacă ajunge asta pe YouTube mare, mirare, frate. Papa, să veniți la magazinul meu să cumpărați. E papaya este. Papaya și pe mine e cu una. Bibi! Ce sunete noi, ce sunet. Poate scoate copiii ăla. Sau cum facea? Statul ăsta nu o să-i uit. Dacă totul nu o să-i uit, Peter, unde sunteți? Ia să vă îngădeau și pe încă unul. Am nevoie de voi! Vă voi mulți după aia să avea mai mult oameni în sat. Ne vin după ei că de-am.
Am zis că e vin după ce credeam. Am venit după ce am mai închis câteva videouri. Bă, ai auzit până? Bine, acum nu o să mai îngoiem cu îi ias peste în viață. Mai punem bine, mai fac să ceva. Dacă nu mă de pedepse. Nu dai. Bă, dar mă zic că n-ai nicio famă satul ăsta. S-a mai fost eu mai pe aici am închis video că cam puțin, mă zic. Dar nu am nimic. Am închis, mai încolo îi duc în altă casă. Partul pleacă. Îi mulțesc. Fac o familie mai fericită. Da, un episod de azi credeți că merg casă și nu fac nimic. Bă, uite primul femă. Bă, dă-i ne... Da, e un după ecoitul. Da, acum sunt aici. Am ajuns acasă pe acea mapă și vreau să vă pun o întrebare. Uite, mai am una, două măpi. Bine, pe ăsta e first de video. Să mă gândesc episodul următor să jucăm mapa aceasta. Mai despre ce măpi mi-am. Dacă mă întrebat de ce nu mă mai joc Ghost, i-am explodat cu TNT-uri. Cu făceată mie. Nu uita de o like, subscribe. Fost bye bine, ne vedem data viitoare.